Faptele Apostolilor, capitolul 3, de la 1 la 11, ascultați cuvântul lui Dumnezeu. Petru și Ioan se suiau împreună la templu, la ceasul rugăciunii, era ceasul al 9-lea. Acolo era un om olog din naștere, care era dus și pus în toate zilele la poarta templului numită Frumoasă, ca să ceară de milă de la cei ce intrau în templu. Omul acesta, când a văzut pe Petru și pe Ioan că voiau să intre în templu, le-a cerut milostenie. Petru, ca și Ioan, s-a uitat țintă la el și a zis: uită-te la noi. Și el se uita la ei cu luarea minte și aștepta să capete ceva de la ei. Atunci Petru i-a zis: argint și aur n-am, dar ce am îți dau. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă. L-a apucat de mâna dreaptă și l-a ridicat în sus. Îndată i s-au întărit tălpile și gleznele. Dintr-o săritură a fost în picioare și a început să umble. A intrat cu ei în templu, umblând, sărind și lăudând pe Dumnezeu. Tot norodul l-a văzut umblând și lăudând pe Dumnezeu. Îl cunoșteau că era cel ce ședea la poarta frumoasă a templului ca să ceară de pomană și s-au umplut de uimire și de mirare pentru cele ce îi se întâmplaseră. Fiindcă el se ținea de Petru și de Ioan, tot norodul mirat a alergat la ei în pridvorul zis al lui Solomon. Până aici cuvântul lui Dumnezeu, haideți să ne rugăm. Doamne, îți mulțumim că Tu ești cu noi și atunci când suntem mai mulți și atunci când suntem mai puțini. Îți mulțumim, Doamne, pentru că cuvântul Tău e viu și vorbește inimii noastre, Doamne. Și atunci când e mărturisit în putere și atunci când e mărturisit în slăbiciune, în El este puterea de a ne scula inimile din somn, din amorțire, din moarte, Doamne, și le aduce la viață. Mă rog ca asta să faci și Tu astăzi, să ne întărești picioarele, Doamne, așa cum ai întărit acestui olog, picioarele spirituale, Doamne, și să putem umbla, Doamne, înviorați de Duhul Tău cel Sfânt. Îți mulțumesc că Tu ne asculți și Te rog să continui să lucrezi în numele Domnului Iisus, m-a rugat. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Ne aflăm în pasajul nostru, în episodul imediat următor, zilei Cincizecimii, coborârii Duhului Sfânt peste cei din camera de sus, a adăugării la trupul lui Hristos a 3000 de bărbați, spune Scriptura. Și apoi am văzut ultima dată cum sfinții erau adunați împreună ca și practică regulată a celor ce au fost mântuiți, născuți din nou. Se adunau împreună, erau nelipsiți de la templu, spune aici, frângeau pâinea acasă și luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod. Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Am văzut, dacă vreți, nașterea Bisericii Noului Testament în pasajul trecut și acum doctorul Luca începe să ne vorbească despre faptele apostolilor. Despre cum în primul secol biserica se manifesta și despre cum în primul rând sau în mod special apostolii lui Hristos, cei care au fost numiți sau care sunt numiți în Apocalipsa pietrele de temelie ale bisericii, ale noului Ierusalim, pe care sunt scrise numele lor, cum arăta viața lor. Și vedem un episod miraculos și în același timp un episod cotidian din viața lor. Pasajul anterior se încheie cu faptul că ei erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Și vedem acum asta practic în viața lui Petru și a lui Ioan. Cum arăta viața lor de zi cu zi, prin faptul că erau nelipsiți de la părtășia Sfinților de la templu, acolo unde în Vechiul Testament, sub vechea rânduială, Dumnezeu se manifesta și era prezent în mod fizic. Aș vrea să vedem câteva lucruri astăzi. Vreau să fie o predică lungă. Câteva lucruri importante. Aș vrea în primul rând să vedem modul în care Dumnezeu lucrează în viața noastră, chiar și atunci când noi așteptăm miracole. Dumnezeu lucrează în cotidianul vieții creștine, prin mijloacele comune ale Harului. Apoi aș vrea să vedem cum starea fizică a acestui olog vorbește multe despre starea spirituală a Israelului de atunci și este o imagine a neputinței omului. Aș vrea să vedem apoi despre ce oferă Hristos, despre oferta Domnului nostru, despre harul lui manifestat, despre cum El întrece așteptările noastre și ne oferă mult mai mult decât lucrurile pe care noi le așteptăm de la El. Despre cum El împlinește nevoile noastre despre care noi nu știm sau despre care noi nu suntem conștienți. Despre transformarea pe care o aduce harul lui Hristos și apoi despre cum arată transformarea asta în viața unui om. Așa că, haideți să ne apropiem împreună de textul de astăzi.
și să vedem ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu. În primul rând, mi se spune că Petru și Ioan se suiau împreună la templu la ceasul rugăciunii. Era ceasul al 9-lea. Vedeți voi, pasajul ăsta este în special despre un miracol, despre o minune. Și cu toții ne așteptăm și vrem ca Dumnezeu să lucreze în viața noastră. Am vrea să vedem lucrările miraculoase ale lui Dumnezeu în viața noastră. Fie că sunt ele miracole care au de-a face cu fizicul, cu trupul nostru, așa cum s-a întâmplat în pasajul ăsta, vindecare de o boală sau intervenția lui Dumnezeu în anumite circumstanțe dificile prin care trecem, fie că e vorba de un job, de un loc de muncă, de finanțe, de instabilitate, din nou, fie că e vorba de sănătate, așteptăm să vedem pe Dumnezeu intervenind. Sau așteptăm pe Dumnezeu să intervină în viața noastră emoțională și spirituală. Avem o suferință, avem o relație ruptă, avem o apăsare, un suflet greu, o inimă grea, pe care o purtăm de mult timp după noi și așteptăm ca Dumnezeu să intervină. Fie că așteptăm ca Dumnezeu să lucreze prin noi și am vrea să vedem pe Dumnezeu folosindu-ne în viața altora. Ne simțim parcă inutili, parcă nefolositori în Împărăția lui Dumnezeu. Ne vedem mici și ne la locul nostru. Am vrea să ne vedem pe noi folosiți în viața altora, am vrea să vedem pe alții folosiți de Dumnezeu în viața noastră. Și pasajul de astăzi, sau introducerea în pasajul de astăzi, ne vorbește despre contextul în care Dumnezeu intervine în mod miraculos în viața noastră. Vedeți voi, Petru și Ioan, împuterniciți de Duhul Sfânt, plini de Duhul Sfânt, ne spune pasajul anterior, după ce Petru are acea predică extraordinară la care se întorc 3000 de oameni, unde recunoaște și vede și vedem și noi puterea lui Dumnezeu în predicarea lui, Petru nu începe să creadă despre el că e un supraom. Ci Petru împreună cu Ioan și apostolii, ca ei ca reprezentanți ai apostolilor, merg și continuă să facă ceea ce Hristos le-a poruncit să facă în simplitate. Contextul miracolului în viața lor, în viața ologului, se întâmplă într-o viață sinceră, simplă și conștiincioasă de reverență. Și reverență, ce vreau să spun prin reverență, este prin practicarea mijloacelor comune ale Harului. Cu toții știm ce sunt mijloacele comune ale Harului. Mijloacele comune sunt cele de care ne folosim zi de zi. Cele pe care Hristos le-a lăsat la îndemâna noastră pentru a ne întări inima, pentru a ne păstra pe cale, gardurile spirituale pe care Hristos ne le-a poruncit și ne le-a dat pentru a ne ține pe cale. Miracolul se întâmplă în timp ce ei mergeau la templu. Există perioada asta de overlap, de confuzie, dacă vreți, pentru biserică, pentru apostoli. Cât templul a mai stat încă în picioare, era întrebarea asta: unde se practică închinarea adevărată? Ei, fiind credincioși Scripturilor Vechiului Testament, continuă să meargă la templu și fac asta până când templul este dărâmat și Dumnezeu face clar faptul că acum există un nou templu, că biserica, adunarea Sfinților, este noul templu unde El își găsește plăcerea să coboare în mijlocul lor. Dar în perioada asta, ucenicii, creștinii din primul secol, în special cei din Ierusalim, continuau să meargă la templu și la sinagogă. Vom vedea că este o temă a acestei cărți, faptul că acolo unde nu se putea merge la templu, se mergea la sinagogă. Petru și Ioan, deși sunt părinți ai bisericii și apostoli, continuă să practice lucrurile simple ale Harului, mijloacele Harului. Vedeți, puteau să aibă o imagine foarte înaltă despre ei. Atât Petru cât și Ioan sunt două personaje importante și în Evanghelie. Petru este cel la care adesea se face referință ca fiind liderul apostolilor. El ia cuvântul pentru întreg grupul de apostoli, vorbește în numele lor. Hristos face o afirmație extraordinară în urma unei afirmații făcute de el. Tu ești Petru și pe piatra aceasta îmi voi zidi biserica. Afirmație care este folosită în mod eronat de către bisericile tradiționale pentru a face o anumită afirmație legată de continuitatea apostolică și de Petru ca primul papă. Dar oricum, Petru este adesea un personaj central în Evanghelii și Ioan, și el este un personaj important. Ne se spune despre Ioan că era cel pe care Domnul Iisus îl iubea. Ucenicul iubit de Iisus. Amândoi se puteau vedea special. Nu? În ochii lor aveau lucruri obiective la care să se uite și să spună: suntem oameni speciali,
În Împărăția lui Dumnezeu ocupăm un loc special și aceste mijloace comune ale harului sunt pentru oamenii comuni, nu pentru noi. Și totuși, ei cu credincioșie se agață de ceea ce Hristos le-a lăsat ca și hrană pentru sufletul lor. Părtășia Sfinților, citirea Scripturilor, ceasul rugăciunii. Împreună merg la templu ca să se roage. Și mă întreb, câți dintre noi avem această încredere de nestrămutat în mijloacele acestea simple ale harului pe care Dumnezeu le-a lăsat pentru noi? Sau haideți să reformulez întrebarea, cum vă așteptați, în ce context vă așteptați ca Dumnezeu să lucreze în viața voastră? Relația noastră cu Dumnezeu e foarte asemănătoare de multe ori cu relațiile pe care le avem între noi ca oameni. Din multele momente pe care le petrecem împreună, imaginați-vă un cuplu, un soț și o soție, un părinte și un copil care petrec zile după zile, ore după ore, cu atât mai mult când facem homeschooling, da? Avem câteva zeci de mii de ore în plus cu copiii noștri. Momentele par banale. Momentele sunt banale de multe ori. Sunt lucruri rutină pe care o facem și continuăm să o facem zi de zi, în fiecare zi. Dar în multitudinea de momente banale pe care le avem, momente în care hrănim relația noastră cu lucruri cotidiane, mâncăm împreună, lucrăm împreună, stăm la o vorbă, mai ieșim copii, facem lecții împreună, sunt lucruri cotidiane. În lucrurile astea, în momentele astea comune și cotidiane pe care le avem, sunt zile, sunt momente de deschidere, sunt momente intime în care inima noastră se deschide față de copii, față de partener. Și atunci experimentăm ceva special în relația noastră. O deschidere extraordinară, un moment intim. În relația cu Dumnezeu de multe ori este foarte asemănător. Suntem chemați să avem o viață cotidiană cu El, în lucrurile simple pe care El le cere de la noi. Să practicăm mijloacele comune ale harului. Fraza asta o să tot repet. Să petrecem timp cu Dumnezeu în rugăciune, în cuvânt. Să ascultăm ce ne spune El din cuvântul lui Dumnezeu. Să ne plecăm urechea în rugăciune, să ducem inima noastră în rugăciune înaintea Lui. Să luăm parte la adunarea Sfinților. Să venim duminică de duminică, întâlnire de întâlnire, să fim în mijlocul oamenilor lui Dumnezeu. Și în multe acestea momente cotidiane din viața noastră, uneori Dumnezeu intervine în mod miraculos. Și alege unul din aceste momente, după o nevoie a sufletului nostru, ca El să lucreze. Ce aș vrea să subliniez aici este că noi suntem ispitiți să desconsiderăm aceste lucruri simple ale vieții de credință. Lucruri pe care Dumnezeu le-a lăsat pentru hrana noastră. Și acesta este contextul în care Dumnezeu vine și lucrează în mod miraculos. O viață de rugăciune, o viață trăită în părtășie cu Sfinții, o viață în alipire față de trupul lui Hristos. Suntem ispitiți să așteptăm momentele astea la conferințe. Țin minte că eram adolescent, adesea, după ce m-am întors la Domnul, numeam așa zisa viață de credință, că trăiam din conferință în conferință. Aveam emoții religioase, anumite conferințe, da? Și așa încadram eu viața mea religioasă. Neglijam în restul timpului orice are de-a face cu disciplinele simple ale harului, cu disciplinele spirituale. Ne așteptăm ca Dumnezeu să lucreze prin, momente spectaculoase, prin oameni pe care noi îi vedem mari. Ne uităm la diferiți predicatori, la diferite vedete evanghelice și ne expunem lor așteptând ca ei să aducă ceva input special în viața noastră și neglijăm contextul în care Dumnezeu vine și face minunile astea. Părtășia simplă, hrănirea din cuvânt, o viață de rugăciune credincioasă. Vedeți voi, oamenii, apostolii lui Dumnezeu, înainte de a fi oameni ai puterii, ai lucrărilor miraculoase ale lui Dumnezeu, au fost oameni ai rugăciunii. Au fost oameni ai disciplinei spirituale. Și aș vrea ca și noi să fim astfel de oameni. Mă rog asta pentru mine. Eu sunt des ispitit să aștept ca Dumnezeu să lucreze în lipsa unui astfel de context. Aștept intervenția lui Dumnezeu miraculoasă în diferite circumstanțe din viața mea. Și totuși
viața mea e atât de lipsită de contextul în care Dumnezeu aduce aceste lucrări. De rugăciune, de adâncire în cuvânt, de ascultare a cuvântului, de cunoaștere, de îmbibare a minții mele cu cuvântul lui Dumnezeu. Ce vrea să ne arate aici Luca este că Hristos continuă să lucreze prin apostolii săi și continuă să o facă în simplitate. Noi ne dorim adesea putere în lumea spirituală, autoritate, dacă vreți să o numim așa. Ne dorim trezire spirituală. Ne dorim creștere spirituală. Și așteptăm lucrurile astea în afara contextului în care Dumnezeu le face. Dumnezeu lucrează prin credincioșia obișnuită. Ăsta este contextul în care miracolul se întâmplă. Ăsta este contextul în care minunea se întâmplă, în care Dumnezeu lucrează prin apostoli în viața ologului. În oricare ipostază te afli astăzi, fie că te simți un olog, fie că ca și apostoli ai dorința aceasta de a sluji și vrei să fii de folos împărăției lui Dumnezeu, nu poți fi lipsit de acest context. Al doilea lucru pe care aș vrea să-l vedem este acest om care ședea la poarta templului. Vedeți voi, dacă noi am venit duminică de duminică aici, la biserică, și la poartă ar sta un om al străzii care are și o dezabilitate și duminică de duminică l-am vedea în starea lui. Murdar, sărac, flămând, la poarta bisericii. Probabil că ar tinde să ne strice puțin experiența, nu? Să ne lovim de mirosul lui când intrăm, de cerințele lui, de insistența lui, de nevoia lui. Și totuși, există un contrast pe care Luca vrea să-l arate aici. Templul era locul unde Dumnezeu venea să lucreze cu putere. Templul era locul unde Dumnezeu se manifesta chiar fizic. Era locul unde nevoiașii primeau ajutor, unde săracii primeau milă. Și totuși templul devenise un loc al spectacolului religios în timpul vieții Domnului Iisus Hristos. În Deuteronom, Dumnezeu în mod specific vorbește despre închinarea poporului Israel și cum ar trebui să arate și le spune că atunci când veniți la templu și găsiți în mijlocul vostru pe cel sărac, pe cel nevoiaș, pe cel olog, să-l primiți, să-l ajutați, să aveți milă de el. Ei bine, în timpul Domnului Iisus Hristos, când ajungem în zilele pe care Scriptura le descrie, templul devenise un loc al excluderii oricărui persoane care era marginalizate în vreun fel. Dacă erai sărac, nu prea aveai loc la templu, că templul profita de tine până rămâneai fără bani. Și când mai aveai bani, nu erai de folos templului. Vă amintiți de acea femeie din Evanghelie, care dădea până și ultimul ei bănuți la templu. Dacă erai olog, nu erai primit în mijlocul adunării lui Dumnezeu. Dacă erai orb, nu erai primit în mijlocul adunării lui Dumnezeu. Dacă aveai orice fel de infirmitate fizică, erai exclus din părtășia sfinților. Că erai lepros, erai scos afară din cetate. Templul nu mai era un loc al oamenilor care își vedeau nevoia și a cărui cădere, dar nevoie era reală. Și templul devenise un loc al spectacolului religios. Al oamenilor care își vedeau sfinți în ochii lor. Al celor frumos îmbrăcați, bine pieptănați, care nu mărturiseau niciun păcat real, ca și fariseul care spunea: Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca acest vameș, Doamne, îți mulțumesc că eu nu sunt ca acest olog care stă la poarta cetății, la poarta templului. Templul devenise orice altceva decât ceea ce a intenționat Dumnezeu. Și vedeți, Dumnezeu a îngăduit ca ologul acesta să stea la poarta templului ca o mărturie a acestui lucru. Există un contrast între ce ar trebui să fie templul și ce era atunci și ce trebuia să facă templul față de omul ăsta și ce făcea de fapt. În profețiile Vechiului Testament despre lucrarea Domnului Iisus se vorbește adesea despre vindecarea pe care Mesia o va aduce. Și sunt câteva pasaje care în mod special, în mod specific, vorbesc despre infirmitate. Vorbesc despre orbire, despre muțenie
și despre șchiopătare. Și în aceste profeții, starea spirituală a poporului este descrisă prin aceste infirmități. Și Dumnezeu spune, Israel, atunci când va veni Mesia, va fi într-o stare spirituală întunecată. Ea se va asemăna cu niște orbi. Israel se va asemăna cu niște ologi. Israel se va asemăna cu niște muți. Oameni care nu văd, oameni care nu mărturisesc, oameni care nu umblă. Oameni incapabili din punct de vedere spiritual. Isaia 35:6 spune că atunci când Hristos va veni, atunci când Mesia va veni, unul din lucrurile extraordinare pe care El îl va face este că va aduce vindecare exact în locurile acestea ale nevoii. Spune că orbul va vedea, mutul va vorbi și șchiopul nu doar că va umbla, ci exact așa cum se întâmplă în pasajul acesta, șchiopul va sălta de bucurie. Vorbește despre restaurarea nu doar fizică, ci spirituală pe care Hristos o aduce. Dar înainte de a ajunge la această restaurare, aș vrea să ne uităm la starea mizerabilă a omenirii căzute. Dacă infirmitatea acestui olog vorbește, ne transmite o realitate spirituală, haideți să vedem care este realitatea spirituală. Luca sublinează câteva lucruri. În primul rând, acesta era un olog din naștere. Infirmitatea lui era nativă. Imposibilitatea de a acționa și de a ajuta singur venea încă din naștere. Era cunoscut de toți oamenii din cetate că era un om care nu putea singur. Nu a mers niciodată. Și asta ne spune ceva despre, dacă este o paralelă spirituală, ne spune ceva despre infirmitatea noastră spirituală. Și despre starea omenirii din punct de vedere spiritual. Cu toții suntem ologi din naștere. Ne naștem ologi. Suntem incapabili de a ne purta singuri și a ne aduce în templu, acolo unde închinarea are loc. Suntem incapabili de a ne purta de grijă din punct de vedere spiritual. Suntem incapabili de a ne procura viața spirituală. Ologul stătea și cerșea și aștepta milă ca să-și susțină viața fizică și la fel ca și el, noi în starea noastră naturală suntem într-o postură în care ne găsim nevoiași. Avem nevoie de mila altcuiva. Avem nevoie ca cineva să intervină în viața noastră pentru a ne putea susține. Infirmitatea aceasta fizică vorbește despre o infirmitate spirituală în care Israelul de atunci se afla. Israelul de atunci, a cărui păcat principal era o religie moartă, formalitate, o religie fără Dumnezeu, avea nevoie de altcineva ca să intervină, să-i scoale. Dar ca ei să ajungă în starea în care, în ipostaza în care Hristos, prin apostol, reprezentat aici de apostol, lucrarea Domnului Iisus Hristos cât a fost El pe pământ, să ia loc în viața lor, trebuiau să-și recunoască starea. Este nevoia recunoașterii stării noastre. Și aici suntem cu toții deficitari. Vedeți, noi toți suntem ologi. Dar de cele mai multe ori, în mintea noastră și în inima noastră, ne vedem Usain Bolt, nu? Ne vedem alergând, campioni la alergat în viața spirituală. Avem o imagine așa denaturată despre cine suntem noi cu adevărat. Spun asta în primul rând despre mine. Și cred că e valabil pentru noi toți. Ne vedem mereu mai mult decât suntem. Și falimentele noastre spirituale adesea au de-a face cu faptul că nu suntem gata să recunoaștem nevoile noastre spirituale. Mai avem noi o soluție pentru relațiile noastre. Știm noi mai bine decât Dumnezeu care e soluția pentru păcatul din viața noastră. Ne e greu să-l recunoaștem, să ne uităm în oglindă, în proprii noștri ochi și să ne recunoaștem păcatul. Să recunoaștem că avem o problemă reală. Că într-adevăr nu știu să iubesc așa cum Hristos îmi cere să iubesc. Că într-adevăr lucrul ăsta pe care eu îl numesc seriozitate, disciplină, e mânie. Că într-adevăr lucrurile astea pe care eu le numesc adevăruri obiective despre mine, că sunt un om educat, că am o anumită gândire și așa mai departe, e mândrie. Că într-adevăr căderea asta care se întâmplă atunci când sunt singur e dependență. Și nu ne recunoaștem ologia, nu ne recunoaștem slăbiciunea, incapacitatea. Și ne mai tărâm singuri. Vedeți, atunci când
nu suntem gata să recunoaștem lucrurile astea, nimeni nu ne oferă ajutorul. Ba mai mult, adeseori respingem ajutorul. Atunci când oamenii văd păcatul, slăbiciunea, căderea, nevoia din viața noastră și se apropie de noi pentru a ne ajuta, pentru a întinde o mână plină de dragoste, o respingem. Se activează ego-ul nostru. Dar te-ai găsit tu acum să-mi spui. Poate nu spunem asta direct, dar gândim în inima noastră, în mintea noastră, dar tu nu vezi toate problemele din viața ta? Te-ai găsit acum să le vezi pe ale mele? Să le adresezi pe ale mele? Dar chiar ăsta s-a găsit să vină să-mi spună mie? El e omul pe care Dumnezeu îl folosește în viața mea? Totuși, am și eu niște ani de credință. Sunt de atâta timp pe care cunosc niște lucruri. Și vedeți, noi ne închidem așa urechea la cuvintele lui Dumnezeu. Olog era conștient de starea lui. Cel mai probabil altcineva îl căra până la templu, îl lăsa acolo peste zi, să cerșească, apoi îl lua și îl ducea acasă. Știa că nu se poate întreține singur. Își vedea starea marginalizată, starea nevoiașă și cerea milă. Cerea milă. El a identificat corect locul unde era potrivit să ceară milă. La poarta templului. La Biserica lui Dumnezeu. Și aș vrea să ne uităm și la comunitatea noastră, să ne punem o întrebare sinceră legată de noi, ca trupa lui Hristos, ca nou templu al lui Dumnezeu. Suntem o comunitate, suntem o biserică, suntem oameni, suntem familii, la casa căruia, la poarta căruia oamenii vin ca să ceară ajutor pentru că știu că acolo e locul unde ar trebui să primească ajutorul. Era locul legitim unde trebuia să primească ajutor. Haideți să vă mai pun o întrebare. Sunt oameni care deja se află la poarta vieții noastre, cerând ajutor. Și noi, ca și farisei, suntem atât de orbi, preocupați de noi înșine, de religia noastră, de formalitățile noastre, de ce se întâmplă în interior, încât nu avem ochi pentru ei. Oameni care au nevoie de o încurajare, de mustrare, de dragoste, de prezență. Și trecem pe lângă ei în fiecare zi a vieții noastre. Pentru că am devenit orbi și noi. Mă rog ca Dumnezeu să ne păzească de asta și oamenii care văd ca legitim locul unde să primească ajutor, că este biserica, să găsească ajutor aici. În comunitatea noastră, în comunitatea noastră ca și biserică, în comunitatea fiecărei familii în parte și apoi în templul nostru interior, al vieții noastre, la noi ca și persoane. Ca locul pe care ei l-au identificat să fie locul real, unde ei primesc ajutor. Omul ăsta vede pe Petru și pe Ioan că intră în templu și le cere milostenie, le cere milă. Vedeți, omul își recunoaște starea și recunoaște că are nevoie de ajutor, de milă. Și este o încurajare extraordinară în pasajul ăsta. O speranță a Evangheliei. E o mângâiere pentru noi. Mângâierea este că chiar și atunci când noi nu știm ce să-i cerem lui Dumnezeu, Dumnezeu cunoaște nevoia noastră reală. Vedeți, Biblia nu spune că Dumnezeu apreciază o inimă smerită care înțelege perfect cea mai mare nevoie a ei. Ci mai degrabă Scriptura spune că Dumnezeu apreciază o inimă smerită. Și El are grijă ca să împlinească nevoile noastre pe care nici măcar noi nu le cunoaștem. Omul cere bani. Se apropie de apostol și le spune: am o problemă reală, prezentă, presantă, mi-e foame. Apostolii se uită la ei și zic: aur și argint n-avem. Nu aveau pentru că capitolul anterior ne spune, era totul pus la comun. Și nu aveau nu pentru că pentru că conturile bisericii se îngroșau și aveau o visterie bine păzită undeva, ci pentru că le împărțeau. Pentru că banii pe care îi puneau la comun mergeau mai departe la alți oameni nevoiași. Și apostolii se uită la omul ăsta și le spune: aur și argint n-avem. Dar ce avem, îți dăm. Omul cere bani, Dumnezeu plănuiește o minune reală. Adesea și noi suntem așa. Și noi cerem lui Dumnezeu ușurarea circumstanțelor noastre, îmbunătățirea circumstanțelor noastre, un ajutor temporar.
identificăm o anumită problemă în viața noastră și credem că ea este problema centrală, reală a vieții noastre. Și cerem ajutorul lui Dumnezeu. Vedeți, Dumnezeu nu neglijează, nu dă la o parte ajutorul incomplet pe care omul ăsta îl cere. Petru și Ioan nu se uită la el și zic: bă, omule, tu nu știi că de fapt ai o nevoie mai mare, nu-l mustră pentru neștiința lui. Nu-l iau în derâdere, ci văd o nevoie mai mare și se apleacă să o împlinească. Ei se uită la el și spun: aur și argint n-avem, dar ce avem îți dăm. Ceea ce au ei să-i ofere este un miracol real. Mai mult, cererea omului acestuia spune ceva despre așteptările noastre legate de Dumnezeu. Adesea, nu-i cerem lui Dumnezeu, pentru că nu îndrăznim să-i cerem lui Dumnezeu. Adesea, problema aia mare din viața noastră o considerăm prea mare pentru Dumnezeu. Avem un Dumnezeu mic. Avem un Dumnezeu mic. Îi cerem rezolvare pentru lucrurile cu care credem că El se descurcă. Cu banii se descurcau apostolii. Dar în mintea ologului, probabil că nici măcar nu a trecut gândul acesta că ei ar putea să-l vindece. Deși, ni se spune mai înainte, în capitolul anterior, că multe miracole se întâmplau prin mâinile apostolilor. Petru, Ioan, apostolii ca și grup erau deja cunoscuți în Ierusalim ca făcători de minuni. Oameni care puteau rezolva și astfel de probleme. Și totuși ologul este temător și îndoielnic. Și le cere doar ajutor financiar. Există în viața ta lucruri, probleme, relații care le vezi prea mari pentru Dumnezeu, la care te temi să ceri ajutor. Sau poate nici măcar nu ai credință să ceri ajutor, nu că te temi. Spui: asta e prea mare. Să mă ajute Dumnezeu cu astea și cu asta trăiesc eu până la capătul vieții. O duc eu așa cum este. Încurajarea și speranța pasajului ăsta este că Dumnezeu are soluție și pentru problemele astea mari, pentru care noi nu avem credință să cerem ajutorul. Și El aduce ajutor în mijlocul celor mai mari probleme ale noastre. E ușor să ne uităm la apostoli și să vedem pe ei ca cei care fac acest miracol. Însă Petru îi spune: argint și aur n-am, dar ce am îți dau. Și iată ce poate să-i dea Petru. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă. Puterea nu este în oameni. Deci Dumnezeu folosește oameni, folosește biserica, folosește mijloace. În mod ultim, puterea nu este în oameni, ci puterea este în mâinile lui Dumnezeu. În nevoile noastre adesea tindem în cercurile în care Dumnezeu ne-a pus să amânăm a cere ajutorul, pentru că vedem oamenii din jurul nostru poate incapabili să ne ajute. Ne gândim: bă, nu știu, eu am nevoie de ajutor, dar nu, omul ăsta nu-i potrivit. Omul ăsta nu-i potrivit. Poate ajutorul vine către noi de multe ori. Există oameni în viața noastră care sunt gata să ne ajute, dispuși să ne ajute. Și noi îi considerăm nepotriviți să ne ajute. Îi disprețuim, îi privim mai jos decât îi vede Dumnezeu. Și uităm că de fapt ajutorul pe care îl primim și modul în care Dumnezeu ne ajută este în numele lui Iisus Hristos. Puterea pe care lucrează în viața noastră nu aparține niciunui om. Și încrederea noastră ultimă nu trebuie să fie în oameni, ci în Dumnezeu. Încrederea în autoritatea de a vindeca apostolilor nu era în puterea lor. Ei se uită la ei și ei împreună cu ologul se văd nevoiași. Și spun: noi nu avem aur și argint. Suntem în aceeași ipostază ca și tine. Dar avem ceva. Avem un singur lucru de dat. Și lucrul acesta nici măcar nu suntem noi înșine sau nu vine de la noi. Lucrul acesta este Iisus Hristos din Nazaret, care are putere să te întărească și să te facă un om normal, întreg, să te trezească din amorțirea ta, să-ți întărească picioarele și să te poți ridica și să umbli. Apostolii nu au încercat nimic în propria lor autoritate. Vedeți, nici măcar nu le-a trecut prin minte să spună ceva despre ei, să se recomande pe ei însăși. Ci apostolii acționează în numele lui Iisus Hristos, de dragul numelui Său.
folosesc numele lui Iisus Hristos ca un instrument al puterii divine. În Antichitate și felul în care este folosit cuvântul nume în limba greacă are mai mult de a face cu o prezență reală. Atunci când numele cuiva este invocat, se invocă autoritatea și prezența lui. Tocmai de asta, atunci când se dădea un decret, se vorbea în numele regelui și numele cezarului. Și se presupunea că prin omul care vorbește, însăși cezarul vorbește. Și legea trebuie respectată. În același mod, apostolii se raportează la autoritatea lui Hristos, a celui întronat. Și cu încredere în El, în regele lor, în Domnul lor și în puterea Lui, ei spun, ridică-te și umblă. Ridică-te și umblă. Fac doar o paranteză care are de a face cu pretenția multor vindecători de astăzi. În primul rând, de cele mai multe ori, oamenii care fac vindecări astăzi se recomandă pe ei. Ei sunt puterea, ei sunt autoritatea. Ei sunt centru, ei sunt miezul. Iată că Petru și Ioan se fac pe ei mici și ridică pe Hristos. În al doilea rând, vedem că nu caută niciun câștig. Nu cer nicio sămânță a credinței în valoare de $1000 sau știu eu. Nu fac nicio promisiune absurdă. Nu pun nicio povară pe umerii acestui om, ci oferă cu mână largă ceea ce și ei au primit. Mină din partea lui Hristos. În numele lui Iisus Hristos. Alt lucru este că vindecarea este instantă, este verificată, este completă, a unei boli reale despre care toți oamenii știau. Nu o durere de spate imaginare, o lungire de picior temporară, ci o vindecare reală, pe care doar Dumnezeu o poate face. Vindecarea este absolută și definitivă. Omul acesta rămâne vindecat. Și alt lucru este că vindecarea nu depinde de credința acestui om. Asta este poate una din cele mai întâlnite pretenții ale făcătorilor de așa zise miracole de astăzi. Dacă ai credință, se întâmplă. N-ai avut credință, nu s-a întâmplat. Ai fost vindecat, dar ți-ai pierdut vindecarea că ți-ai pierdut credința. Oricare din miracolele apostolice care ne este prezentată în paginile Noului Testament este un miracol definitiv, absolut, care nu are de a face cu credința omului, ci are de a face cu puterea lui Hristos. Și pentru că asta este o imagine spirituală a ceea ce se întâmplă în viața unui om. Din nou, fac trimitere la ce spun profeții. Că slăbiciunile acestea fizice vorbeau despre slăbiciunea spirituală a poporului. În același mod, și noi am fost înviați din moarte. Am fost aduși la viață în numele lui Iisus Hristos, prin autoritatea puterii cuvântului Său, prin sângele jertfei sale, înainte ca noi să fi putut acționa în vreun fel. El este Cel care ne-a dat credință și vedem că ologul se umple de credință și de bucurie după ce este vindecat, ca și noi, care eram morți în păcatele noastre, răzvrătiți. Și Dumnezeu ne-a adus la viață și atunci am căpătat credință și bucurie. L-au apucat de mâna dreaptă și l-au ridicat în sus. Îndată i s-au întărit tălpile și gleznele. Aici este o imagine a modului în care suntem chemați ca și chiar dacă proclamăm numele lui Hristos, ne încredem în numele lui Hristos, să venim aproape de cei nevoiași. Să fie personal. E foarte ușor și pentru mine și pentru noi ca atunci când întâlnim oameni în nevoie, oameni care au nevoi spirituale, nevoie de Evanghelie sau oameni care au nevoi fizice, să o facem de la distanță. Să spunem cuvântul, să predicăm, să ne spălăm pe mâini de această responsabilitate pe care o avem, de a predica și să nu existe niciun contact real și personal cu omul acela în nevoie. Iată că apostolii se apleacă către el, parcă învățând de la Domnul Iisus. Vă amintiți că Hristos, când făcea vindecări, inclusiv față de oamenii de care nu trebuia să te atingi, dar femeia cu vărsare de sânge, leproșii, femeia prinsă în adulter, el se apleacă. Ni se spune în mod constant că se apleacă, pune mâna pe ei, apucă, îi ridică. E personal, plin de milă. La fel și apostolii se apleacă către cel în nevoie și îl ridică în sus. Îndată ei s-au întărit tălpile și gleznele. Și iată ce produce harul acesta în viața omului acesta. A început să umble și să sară și să laude pe Dumnezeu. 3 reacții. Merge, sare, îl laudă pe Dumnezeu.
Harul lui Dumnezeu produce în viața noastră închinare plină de bucurie. Harul lui Dumnezeu produce în viața noastră închinare plină de bucurie. Mântuirea adevărată atinge inima. Atinge cele mai adânci cămăruțe ale vieții noastre și aduce laudă. Atunci când experimentăm cu adevărat miracolul iertării și al vindecării spirituale pe care Dumnezeu o aduce, inima noastră se umple de bucurie. Se umple de bucurie pentru că îl avem pe Hristos. Se umple de bucurie pentru că nu mai suntem infimi. Și acum putem alerga, putem sări, putem să-L mărturisim pe El prin viața noastră. Vedeți, omul asta face cu darurile pe care le-a primit. Omul ăsta este ridicat din neputința lui, picioarele lui se întăresc, tălpile lui, gleznele lui, oasele lui, prinde putere, prinde vlagă, primește niște daruri pe care până atunci nu le-a avut. Poate să facă lucruri de care era incapabil. Și iată cum folosește el aceste daruri. Ni se spune mai departe că el a intrat cu ei în templu, umblând, sărind și lăudând pe Dumnezeu. În primul rând se alătură bisericii. Se alătură bisericii. Înțelege că acum viața lui e împreună cu oamenii ăștia. Prin ei a fost mediat harul lui Dumnezeu, prin ei a fost mărturisit Hristos în viața mea și mă alătur lor nu pentru că ei sunt extraordinari, ci pentru că e evident că aici e Hristos. Se alătură bisericii și începe să-L laude pe Dumnezeu. Tot norodul vede umblând și lăudând pe Dumnezeu. Îl cunoștea pentru că el era cel care își dea la poarta frumoasă a templului ca să ceară de plămână și s-a umplut de uimire și de mirare pentru ce îi se întâmplase. Cu darurile noi și cu puterea nouă pe care a primit-o, el începe să-L mărturisească pe Hristos. Viața lui devine o mărturie vizibilă. Bucuria lui devine o mărturie vizibilă. Trăirea lui devine o mărturie vizibilă. Cu lucrurile pe care le-a primit acum în viața nouă, nu se uită la el însuși și zice: acum îmi voi sluji mie. În sfârșit pot să-mi trăiesc și eu viața. Ci mai degrabă se uită la viața lui și spune: acum voi sluji lui Hristos. Acum mă voi alătura bisericii, voi intra la templu, îl voi lăuda pe Dumnezeu, voi trăi ca o mărturie a vie a minunii care s-a întâmplat în viața mea. Acum viața mea nu mai aparține. Până acum am fost atât de preocupat de căderile și de slăbiciunea mea, centrat atât de mult pe mine și pe marea mea problemă. Și acum că Dumnezeu mi-a rezolvat problema, pot în sfârșit să-mi iau ochii de la mine. Să mă uit la El, să mă uit și eu la alții în nevoie. Să fiu o mărturie și să laud pe Dumnezeu în mijlocul oamenilor în care El m-a pus. Toți l-au văzut, toți îl cunoșteau, toți au fost uimiți. Au fost uimiți. Toate aceste afirmații fac trimitere la o mărturie publică și reală pe care el a făcut-o. La faptul că viața lui s-a schimbat cu adevărat. Nu doar că a început să meargă, ci el a făcut cunoscută minunea care s-a întâmplat în viața lui. Ei erau plini de uimire față de cele ce îi se întâmplaseră și ne spune de ce. Fiindcă el se ținea de Petru și de Ioan. El se ținea de Petru și de Ioan. Tot norodul mirat alerga la ei în pridvorul zis al lui Solomon. Atrage viața noastră oamenii la Hristos, la biserică, dar nu la biserică ca instituție sau ca clădire, ci la Hristos. Fiindcă el se ținea de Petru și de Ioan, tot norodul alerga la ei. Asta ne spune. Ne spune pentru că viața și transformarea din viața omului ăsta a fost atât de miraculoasă. Și el acum se asocia, era împreună cu Biserica lui Hristos, oamenii care îl cunoșteau, care l-au cunoscut înainte, care au văzut miracolul ăsta, erau acum atrași de ceea ce se întâmpla în mijlocul bisericii. Dragilor, cu toții, sper, sau cea mai mare parte dintre noi de aici, mărturisim că Hristos a lucrat real în viața noastră. Că am avut parte de această înviere din morți, de această întărire a picioarelor noastre spirituale, de această ridicare din neputința noastră. Și știu sigur că probabil la cei mai mulți dintre noi, când a fost acea dragoste dintâi, când ne-am întors, cu siguranță viața noastră atrăgea pe mulți către Hristos. Mulți alergau să vadă minunea care s-a întâmplat, să vadă mărturia noastră. Cum mai arată viața noastră azi? Trăirea noastră, mărturia noastră, experiența noastră de zi cu zi în lumea asta, cu oamenii care Dumnezeu i-a pus în jurul nostru. Familie, prieteni, colegi de muncă, vecini, apropiați. Mai sunt oamenii grabnici să afle ce-i cu omul ăsta. Bă, ce-i cu familia asta?
arată diferit, fac lucruri diferit. Ba mult, îi cunoșteam și înainte. Îi cunoșteam și înainte. Făceau altceva, nu erau atât de bucuroși. E ceva special la ei acum. Fac altceva. Ceva e diferit. Vreau să aflu mai mult. Am auzit că sunt împreună cu oamenii ăștia. Cu Petru, cu Ioan, cu biserica. Vreau să aflu mai mult despre comunitatea lor. Dacă viața lor se schimbă în mijlocul acestei comunități. Vreau să știu mai mult despre ei. Adesea mă tem eu că viața noastră e așa de semănătoare cu acelorlalți care mergeau la templu. Vedeți, în templu s-a creat o separare. În templu s-a creat o separare. Erau cei care mergeau și își vedeau în continuare de ritualurile lor, de viața religioasă, de lucrurile care se întâmplau la templu și apoi cei care se adunau în pridvorul zis al lui Solomon să-i vadă pe oamenii ăștia unde se întâmpla ceva real. Unde suntem noi? Cu cine ne asociem noi? Suntem în continuare între acei farisei care, deși lângă ei s-a întâmplat o minune extraordinară. Un om a fost ridicat din neputință. Dumnezeu a lucrat cu putere. Ne vedem în continuare de viața noastră neatinși, de mărturia aceasta extraordinară. Suntem ca și ologul, împreună cu Biserica lui Hristos, mărturisind lucrările lui Dumnezeu. Vrem să fim cu biserica. Și oamenii sunt atrași de viața noastră. Întrebarea asta este o întrebare personală pentru fiecare dintre noi, pentru noi ca și comunitate în același timp. Cum arătăm noi? Ce văd oamenii la noi? Văd aceeași religiozitate rece ca a templului și nu văd nicio diferență? Sau aleargă și ei către pridvorul lui Solomon, la poarta templului, ca să experimenteze puterea numelui lui Hristos? Viața noastră schimbată deschide ușa către mărturisirea Evangheliei. Și oamenii sunt atrași de Hristos, de Iisus. Mai amintesc, după ce m-am întors la Dumnezeu, m-am întâlnit cu o fostă cunoștință și nu m-a crezut când i-am spus. Credea că fac mișto de ea. Și după ce am insistat că e real, i-am povestit despre viața mea, a avut exact aceeași reacție. A zis, vreau și eu să cunosc mai mult. Dacă tu te-ai putut schimba, din așa o log cum erai înainte, vreau să cunosc și eu mai mult. Cu cine? Unde? Unde vă întâlniți? Unde se predică ce spui tu aici? Unde se află lucrul ăsta? Și i-am spus. Și vedeți, mi-e dor de experiențele astea. Adesea. Mi-e dor să se uite oamenii la viața mea, la viața noastră și să fie atrași de Hristos. Să vadă în noi ceva ce e mai mult decât noi înșine, decât circumstanțele noastre, decât lucrurile cu care ne confruntăm, și să-L vadă pe Hristos și puterea Lui, care cu adevărat ne-a schimbat. Imaginea aceasta a vindecării este o imagine a mântuirii pe care Hristos o dă, a speranței pe care Hristos o oferă, a lucrării mântuitoare a lui Hristos. Hristos continuă să lucreze. Asta e una din temele pasajului. De fapt, cred că asta în mod principal vrea să arate Luca în pasajul ăsta. Este că același Hristos care făcea astfel de minuni când era pe pământ, continuă să lucreze acum prin trupul lui, prin ucenicii lui, biserica. Hristos continuă să lucreze și astăzi. Și minunea aceasta este o imagine a mântuirii. Ologul născut, incapabil să umble. Noi suntem născuți din morți spirituale, incapabili să ne mântuim. El era dependent de alții, noi suntem dependenți de har. El a fost vindecat prin puterea lui Hristos și noi suntem mântuiți prin puterea lui Hristos. Acum el umblă și laudă pe Dumnezeu prin puterea numelui lui Hristos care i-a schimbat viața. La fel și noi suntem acum susținuți de această putere și chemați să umblăm și să lăudăm pe El. Așa cum zice Herman Bavinck, harul restaurează întreaga natură. Natura fizică, natura spirituală, El ne restaurează viața. Mântuirea nu doar iartă, ci mântuirea restaurează. Mântuirea nu doar ia vina, ci mântuirea întărește picioare și ne face să umblăm și ne cheamă să umblăm. Așa că,
câteva aplicații spirituale. 3 aplicații la final de predică. În primul rând, e bine să ne amintim de neputința noastră spirituală. Fiecare creștin, fiecare dintre noi am fost cândva paralizați spiritual. Fiecare dintre noi am fost în starea în care se găsea șologul. E bine să ne amintim de această stare, ca să căpătăm perspectiva asupra diferitelor stări în care ne aflăm și astăzi. Bine să medităm asupra acestei capacități. Și atunci când medităm, ne amintim de ce s-a întâmplat în trecut, de starea noastră, ne uităm la starea noastră de astăzi, ar trebui ca șologul să ne încredem în puterea lui Hristos, ca și apostolii să ne încredem în puterea lui Hristos. Să nu ne uităm la noi, la ce avem noi de dat sau la ce avem noi de oferit, ci să ne uităm la Isus. Să ne încredem în suficiența numelui Său și a puterii care vine din El. Și apoi când ne-am încrezut în El, în iertarea Lui, în harul Lui care iartă și restaurează, să ne lăsăm transformați de El. Omul vindecat, transformat, atins de harul lui Dumnezeu, merge, sare, laudă pe Dumnezeu. Evanghelia schimbă vieți. Fapte 3, pasajul acesta ne amintește că omenirea este neputincioasă, că Hristos este puternic și că harul ne transformă cu adevărat. Mă rog ca asta să fie o realitate pentru fiecare dintre noi. Să experimentăm asta în viața noastră de zi cu zi. Puterea lui Hristos, puterea transformatoare a harului, să avem o imagine reală despre cine suntem noi. Pentru că doar atunci când ne recunoaștem nevoia și ne vedem starea, harul lui Dumnezeu vine și nu numai că împlinește nevoia noastră imediată, dar împlinește și nevoile și lucrurile pe care nici nu le cunoaștem. El lucrează mult mai mult decât ne așteptăm noi. Asta e speranță pentru mine, asta e speranță și pentru voi. Drăzniți înaintea lui Dumnezeu și El lucrează peste așteptările noastre. Haideți să ne rugăm. Doamne, îți mulțumim pentru cuvântul Tău de astăzi. Îți mulțumim pentru imaginea aceasta din lumea reală, care vorbește mult despre lumea spirituală. Te rog să ne ții în conștientizarea stării noastre reale, Doamne, nu ca să trăim apăsați și depresivi adesea, cum facem atunci când ne vedem păcatul. Doamne, ci ca să experimentăm harul Tău transformator, care ne face să săltăm de bucurie, care ne întărește picioarele pe cale ca să putem umbla și alerga acum, Doamne, de dragul Tău și pentru a Te lăuda pe Tine. Fă din viața noastră, Te rog, a fiecăruia dintre noi, a celor care am experimentat harul Tău, o mărturie, Doamne. Și nu pot să nu văd cum mărturia pe care acest teolog o avea e legată strâns de bucurie. Fă din viața noastră o mărturie bucuroasă, Doamne, plină de bucurie a faptului că suntem vii acum, că avem un Mântuitor viu și un Domn puternic. Mă rog asta pentru mine, pentru frații mei, pentru biserica Ta în general, Doamne. Nu ne lăsa să fim ca oamenii aceia care continuau să meargă la templu când lucrarea lui Dumnezeu se întâmpla pe lângă ei. Doamne, și totuși ei credeau că sunt credincioși. Păzește-ne de o astfel de orbire și îți mulțumesc că ne asculți. Amin.